Dragi prieteni, salutări de la Oradea. Am primit un mesaj din Mexic, de la Manuel, un coleg de-al nostru columbofil de pe continentul sud-american, pe care îl salutăm de aici din Oradea, România, Europa, și ne bucurăm că avem atât de mulți colegi columbofili pe tot mapamondul. El ne-a pus o întrebare despre lungimea brațului la porumbei și importanța acestuia și aș vrea să vă spun următorul lucru. Când ne referim la brațul de la porumbei, ne referim la osul de aici, care ajută prinderea aripii de scheletul porumbeilor și care este acționat de către mușchii din zona asta și este principalul, să zic așa, principala pârghie prin care aripa se mișcă, generând zborul porumbeilor. Din acest punct de vedere avem diferite lungimi a brațului, ca să zic așa. Un braț lung este acela în care poți să bagi două degete aici și este loc suficient între aripă și corp. Un braț scurt este acela în care nici măcar un deget, un jumătate de deget îți intră în acest loc. De multe ori veți vedea specialiștii că testează zona asta și fac asta pentru a vedea cât este diferența între aripă și corp, pentru că această diferență este foarte importantă în timpul zborului și este un factor determinant al vitezei de zbor a porumbelului. Avem mai multe tipuri de concursuri, dar discutăm general de concursuri cu vânt din față și concursuri cu vânt din spate. Ei bine, în momentul în care avem parte de un concurs sau de o zonă în care preponderent concursurile sunt cu vânt din față, deci concursurile sunt mai dificile, porumbelul înseamnă că înfruntă, da, forța aerului care îl lovește din față, împiedicându-i zborul, iar deplasarea lui este anevoioasă pentru că aripa porumbelului, exact ca a unui înotător, trebuie să ia aerul și să-l împingă în spate și astfel să se deplaseze în zbor. E bine, în aceste zone vom descoperi preponderent porumbei cu braț scurt, ceea ce face ca porumbelul, când a luat volumul de aer, acesta să nu mai scape printre corp și aripă, ci să fie împins în spate și asta să favorizeze deplasarea porumbelului. În cazul unui braț scurt, în astfel de concursuri, volumul de aer împins de aripă în spate, o parte din el scapă prin diferența, prin locașul ăsta dintre aripă și corp, da? Și generează o deplasare mai dificilă. În loc să beneficiem de tot volumul de aer atunci când când porumbelul împinge cu aripa, o parte scapă printre zona asta brațului. Așa să vă imaginați ca și când am avea o spărtură într-o minge sau o gaură într-o barcă și pe acolo scapă puțin din volumul de aer. Invers, când avem parte de vânt în spate, porumbeii înaintează, bineînțeles, mai ușor, pentru că forța vântului îi ajută la deplasare. Aripa, în același timp, vâslește în aceeași direcție cu curenții de aer, dar întâmpinăm de data asta o frecare a aerului inversă, adică forța curenților de aer vine din spate, iar aripa trebuie să își facă deplasarea invers cu curenții de aer. În acest moment discutăm despre o oboseală a aripii generată exact de faptul că aripa în sine trebuie să acționeze cu o forță mai mare decât curenții de aer și astfel să genereze împingerea porumbelului. Ei bine, un ajutor în aerodinamicitatea porumbelului și un ajutor în deplasare îl constituie tocmai brațul mai lung în acest caz, care permite ca unei părți din vântul sau din curenții de aer care vin din spatele porumbelului să iasă exact prin acest orificiu sau prin această diferență între aripă și corpul porumbelului. Așadar, aripa trebuie să exercite o mișcare contrară direcției vântului, împinge cea mai mare parte a curenților sau se împinge în cea mai mare parte a curenților de aer, deplasând porumbelul, dar în același timp o parte din presiunea curenților din spate este atenuată exact de acest orificiu care permite ca o parte din aer să iasă afară. În general, în cele două tipuri de concursuri,
Acestea sunt cele două tipuri de brațe pe care le veți găsi la porumbei. Bineînțeles că există excepții. Deci nu înseamnă că un porumbel cu braț lung nu va face față unor concursuri cu vânturi din față, respectiv un porumbel cu braț scurt, unor concursuri cu vânt din spate. Pentru că nu doar brațul este singura caracteristică esențială la concursuri. Felul de a fi, a aripii, volumetria, corpul, greutatea porumbelului, musculatura porumbelului, sănătatea și, peste toate, voința porumbelului sunt cele care fac o pasăre campioană sau nu. Dar, general vorbind, acestea sunt caracteristicile brațului în funcție de zonele de concursuri. Sper că am fost suficient de explicit și că se va înțelege foarte bine ceea ce am vrut să spun și recomand tuturor ca, cel puțin în ceea ce privește brațul porumbelului, să urmărească caracteristica potrivită zonei din care concurează. Pentru că sunt zone preponderent cu vânt în față și zone preponderent cu vânt în spate. Și nu putem schimba asta, dar putem să ne luăm porumbeii potriviți cu zonele în care locuim. Multe salutări și sper că v-a plăcut materialul meu. La revedere!